Bună și bine v-am regăsit pe canalul meu de YouTube. Am început cu baza de la pilui în nuanța 02, tapotată foarte bine. Nu o setez cu nimic, cu pudră sau cu un alt fard, doar o tapotez foarte bine, apoi îmi aplic fardurile. Am folosit o paletă de la Too Faced nu mai știu exact cum se numește și Pilouis Wedding Wish XL. Am aplicat un fard si de fapt sub sprânceană și în colțul intern. Apoi cu o pensulă de blending pe care o am de la Bailey. Am aplicat un fard maro deschis, o nuanță de tranziție în pliu. Am grijă să plândesc foarte bine ca să nu rămână nicio linie dură acolo. Nu mi focaliza camera și de asta se vede în ceață. Mi-am dat seama prea târziu că nu focaliza. Apoi în colțul extern am aplicat un fard maro mai închis decât cel pe care l-am aplicat în pleu. Dar aveți grijă să nu fie un maro foarte închis pentru că trebuie să facem și linia de tuș. Insist puțin la blending ca să nu fie nicio diferență între nuanțe și dacă mai trebuie le reaplic. Apoi, dintr-o paletă tot de la Pilouis, am luat un fard fat pe care l-am aplicat cu degetul, așa mi se pare că se aplică cel mai bine. Pe pleapa inferioară am aplicat o bază roz, tot de la Piluis. Sub bazele colorate aplicați întotdeauna un strat foarte subțire de concealer ca să nu păteze și să le puteți extompa foarte bine. Apoi dintr-o paletă de la Juvia's Place, dacă nu mă înșel, nu mai știu numele exact, am luat o nuanță de roz neon pe care o aplic cu o pensulă pentru detalii, cu mișcări de tapotare. Poi cu un roz mai deschis am blenduit marginea fardului ca să nu rămână grafică. Asta am uitat să o filmez. Apoi am trecut la linia de tuș. Nu am filmat nici aici toți pașii pentru că am pe canal cel puțin 12 tutoriale cu linia de tuș și două pe care le-am explicat în cel mai mic detaliu. Ca și tuș folosesc Kinglot 77 amestecat cu Duraline și pensula este de la Tania Maxim. Apoi cu o pensulă mică pentru detalii și un fard maro închis, am plenduit marginea liniei de tuș care vine exact între pliu și pleapa mobilă. De asta nici nu m-am chinuit prea mult să fie acolo perfectă pentru că oricum... Am venit cu fard blenduit blendoito, nu foarte mult, dar cât să fie o trecere ușoară. Pe conjunctiv am aplicat un creion de la Essence și tușurile cu sclepici sunt de la Profusion, ceva de genul le-am luat de prin Tiki Max. Apoi am aplicat genele care sunt smokuri de Shein. aveți tutorial și pentru aplicarea genelor smokuri tot pe canal și cam asta e rezultatul final.